Salutare Fecioară și bine ai venit la citirea ta. Ține cont, această citire este o citire colectivă și nu poate rezona cu toți cei din zodia Fecioară. De ce spun treaba asta? Pentru că toți avem hartă natală diferită, toți avem ascendent diferit, toți avem lună diferită și, bineînțeles, alte planete prin alte case și așa mai departe. De asemenea, bărbații Fecioară față de femeile Fecioară diferă foarte mult, chiar și datele noastre de naștere. În cazul în care primești un mesaj și te ajută, îți face un click acolo undeva, te ajută, te ghidează cumva, ia-l, dar nu te încărca cu mesaje care nu rezonează pentru tine sau mesaje negative. Cumva încearcă să înțelegi că tarotul este doar o unealtă de ghidare, doar te ghidează, nici de cum nu încearcă să îți impună ceva, da? Pentru cei din zodia Fecioară, pentru luna septembrie, am apucat să scot primele cărți, doar că m-a lăsat memoria la telefon și a trebuit să o iau de la capăt. Mă scuzați. Deci, pentru cei din septembrie, în zodia Fecioară, îmi cer scuze, vedeți? Asta înseamnă să filmezi și să te bâlbâi. Avem o energie de berbec leu săgetător. Dacă nu vorbim de energia aceasta de berbec leu săgetător, vorbim de niște fecioare, atât femei cât și bărbați, pentru că nu e o regulă să fie feminin sau masculin aici ca și energie, de niște fecioare care se focusează foarte mult pe carisma lor, pe independența lor, pe, nu știu, lucruri care ar trebui să fie mai responsabile. Spre exemplu, dacă nu mai sunteți fericiți într-o relație, într-o căsnicie, cumva fecioarele hotărăsc cu optul acesta de cupe să se îndepărteze de lucrurile care îi întristează, îi fac, nu știu, nu mai sunt fericiți acolo. Poate pe partea asta de dragoste a existat o trădare cumva și sunt anumite fecioare care oferă o a doua șansă, dar încearcă cumva să facă întâi o pauză, să se recupereze pe partea asta de sentiment, să găsească de fapt și de drept care e, nu știu, beleaua, să spun așa, ce a adus la trădarea asta, ce a adus la relația asta ascunsă, pentru că aveți și Marea Preoteasă și vi se cere aici să vă ascultați foarte mult intuiția și să înțelegeți că, nu știu, chiar dacă a existat o relație ascunsă și chiar dacă partenera v-a trădat, ceva acolo a fost și voi trebuie să faceți cumva o pauză, da? Oricum, lumea aici vorbește despre o închidere. Vorbește ori o închidere despre faza asta cu, nu știu, cu înșelatul, în caz că a existat o a treia persoană în cuplul vostru, cumva Fecioara se hotărăște să închidă capitolul acela din trecut și să dea o nouă șansă diferit căsniciei, relației sau, și așa mai departe, ori există șanse ca lucrurile să se închidă. Posibil să aveți de-a face cu cineva din Taur, Leu, Vărsător și Scorpion, posibil aici să fie anumite închideri de relații, dar să-și asculte intuiția și să înțeleagă Fecioara cumva că, trebuie să o iau de la zero, chiar dacă e un drum greu, trebuie să înțeleg că unele persoane vin cu o anumită lecție în viața noastră și că nu sunt meniți neapărat să meargă până la capăt cu noi, da? Cumva asta te face mai înțeleaptă, Fecioară. Lumea asta de asemenea vorbește despre un capitol de închis, dar cumva voi realizați în adâncul sufletului vostru că ceva s-a consumat de mult și că cumva toate au un scop, da? Chiar și dacă există o despărțire, știți că trebuie să o luați de la zero cu altceva. Iar în cazul în care vorbim de fecioare singure, vi se cere pur și simplu cumva să, nu știu, posibil să mai lăsați anumite traume din trecut, să încercați să investiți mai mult în voi, să acordați mai mult timp vouă, să fiți mai responsabile pentru viitoarea parteneră, pentru că aveți toate șansele, poate o întâlniți la drum, poate e peste hotare persoana respectivă și e o chestie de asta unde voi pur și simplu vă ascultați intuiția și vreți să începeți ceva de la zero. Însă, grijă mare pe partea aceasta de iubire, pentru că cineva poate fi prea manipulator, cineva vă poate arăta o imagine mult prea perfectă. Cred că ar trebui să fiți un pic în gardă și, exact cum am zis cu Marea Preoteasă acolo, să vă ascultați cumva intuiția, pentru că ceva aici poate nu e la locul său. Dacă nu vorbim de ceva, nu știu, pe partea asta de a manipula ceva, posibil să fie și o zodie de Gemeni aici, vi se cere să aveți mai multă încredere în instinctul vostru și în ceea ce doriți voi de la viață, de la iubire, de la cuplu, da? Pentru că aici există o fecioară care nu prea are încredere în el sau ea. Și de aici și, nu știu, vă autosabotați, să spun așa, da? Nu vă scoateți în față calitățile, nu vă scoateți în față lucrurile de care puteți voi să le faceți, da? Să, nu știu, să arătați că sunteți niște oameni prețioși, sunteți niște oameni care aveți foarte multe informații la bord, da? Și puteți să creați o relație exact așa cum e, dar încrederea vă lipsește în propria persoană. Posibil unii dintre voi, exact cum am zis pe partea de iubire, să fi descoperit o relație de foarte mult timp și cineva aici vă fi manipulat într-un mod
Pentru că aici vine printr-o veste sau printr-o situație de asta unde voi primiți un mesaj și e la modul, băi, stai un pic, eu am fost manipulată atâta timp, atâția ani de zile și eu nu mi-am dat seama. De asta și zic, cu lumea asta aici e posibil să existe anumite capitole care se închid prin conversații pașnice, nu văd aici să fie ceva de scandal sau e o chestie unde se ajunge la un comun acord, să spun așa, da? Pe partea aceasta de dragoste. Și da, este o situație de destin unde ceva vă testează ori loialitatea, ori pur și simplu e o chestie de asta unde vi se spune fecioarelor pur și simplu, poate că ar trebui să mai lucrați la libertatea oferită partenerului sau partenerei și aici e o chestie, poate ați oferit mult prea multă libertate sau poate nu v-ați implicat prea mult să vedeți ce face partenerul, partenera, da? Lucrurile diferă, situația diferă, sunt mii de fecioare aici care au diferite probleme pe partea de dragoste. Adaptați și voi mesajul ăsta la situația care vă este în prezent. Iar dacă nu vă este în prezent, poate fi mai târziu. De exemplu, pentru că e pe luna septembrie. Pe partea de finanțe avem turnul. Fecioarelor, aveți grijă cum călcați pedala, poate veni o amendă din senin. Aveți grijă la taxele neplătite din trecut, pentru că vă pot aduce o zguduitură de aia mare pe partea asta de finanțe. Aveți grijă ce faceți cu portofelele, unde le puneți, gențile și așa mai departe, pentru că le puteți pierde brusc și rămâneți în stradă, fără bani, fără acte, fără nimic, da? Se poate întâmpla și asta. În cazul în care călătoriți peste hotare, fiți foarte atenți pe unde vă puneți lucrurile, poate veni un șoc. De asemenea, poate veni și o concediere bruscă, o situație de asta unde se întâmplă totul pe repede înainte. Însă, vom cere lămuriri pe turnul ăsta, pentru că turnul ăsta poate fi și bun, dar poate fi și rău. Ia să vedem noi, pe partea de finanțe, ce ar trebui să știe fecioara, ce cu turnul ăsta? Măi, e o chestie de eliberare aici, în cazul în care, nu știu, simt aici anumite fecioare care pur și simplu nu se mai găseau la un loc de muncă, se rugau cumva să fie date afară sau se rugau să se facă ceva restructurări ca să poată scăpa din mediul ăsta unde le ținea pur și simplu captive, să spun așa, da? Sunt unele fecioare unde pur și simplu se dărâmă ceva pentru a ieși dintr-o tristețe, din ceva care nu le mai face plăcere, da? Sau mai sunt unele fecioare unde pur și simplu poate și-au strâns ceva bani și au ajuns la concluzia că, nu știu, uite, poți să-i pierzi în secunda 3 printr-o investiție proastă sau printr-o situație de asta neprevăzută. Oricum ar fi, turnul ăsta nu e ceva rău, să spun așa. Cumva, cu turnul ăsta tu îți vei găsi răspunsul mult mai târziu pe partea asta financiară sau pe partea de job. Pentru că ceva aici se construia, dar nu se construia pe teren solid. Da? Poate fi vorba de o schimbare de, nu știu, de proiecție pe partea asta de bani și de carieră, brusc. Dar cinciul ăsta de cupe inversat îmi arată mie că fecioara nu o văd în suferință, adică o văd la modul imediat găsește alte soluții. Nu se axează pe ce a pierdut, ci pe ce urmează să vină, da? Ce ar trebui să mai știe fecioara pe partea asta de finanțe? Da, pentru că totul vine cu o alegere la pachet. Aici a existat nu pot să vi-l arăt că nu am voie, îndrăgostiții. Posibil să aveți de-a face cu cineva din zodia Gemeni, cum am spus și mai sus la partea de iubire, sau mai poate fi vorba de o aventură la birou unde iese pur și simplu la suprafață. Sau mai poate fi vorba de o chestie de asta, o alegere care se întâmplă nu știu, bruscă, la modul nu mai pot colabora cu colegul ăsta sau nu mai pot colabora cu domnul sau doamna asta, nu mai avem conexiune, ceva nu mai merge, ceva trebuia să se rupă, oricum exact cum am zis, cu îndrăgostiții aici ține de ceva ce bruia din afară, știți, pe partea asta de contracte, de muncă și așa mai departe, sau, cum am spus, aventuri la birou care ies la suprafață și din păcate se pot pierde joburi aici. Dar, cum am spus, fecioara o dă în 10 de pentacole. Deci, oricum ar fi, turnul ăsta va aduce pe voi într-o altă stabilitate. Imediat vă duceți pe altă cale. În septembrie, imediat găsiți ori alt job, ori găsiți altceva de, nu știu, pe partea asta de finanțe. Chiar dacă vă vine un semn, spre exemplu, nu știu, primiți o amendă din senin, imediat vă recuperați pe partea asta de finanțe. Deci, nu stați săraci cum ar veni. 10 ăsta de pentacole e maximul ce puteți primi din pentacole, da? Afară de regi și... E o chestie de asta de stabilitate, pentru că imediat vă reveniți, chiar dacă e ceva șocant. Deci ar trebui să mai știe fecioara pe... E ca o lecție. Vine sub formă de o lecție. Uite, dacă e vorba de o familie care se dărâmă, e la modul... Lecția asta te poate ajuta pe tine să înțelegi că tu, ca fecioară, trebuie să fii independentă, să nu depinzi de nimeni și nimic, că orice se poate întâmpla. Și 6 de bâte. Deci oricum ar fi, e un impediment
moment, dar și pe partea asta de finanțe imediat vă reveniți. Aveți o familie, aveți cunoștințe, aveți ceva care pur și simplu imediat vă pune pe picioare, da? Pe partea asta de finanțe. Deci în septembrie nu văd o problemă prea mare pe partea asta de finanțe, să știți, fecioarelor. E doar o lecție. Judecata asta aici spune pur și simplu, trebuia să închei de mult, n-ai încheiat-o și acum, uite, se dărâmă familia sau căsnicia deodată și tu trebuie să înveți să te ridici de la zero. Și pe financiar, bineînțeles. Și e cu bucurie, mă, nu știu, deci să mor eu, vine o schimbare bruscă la voi, dar e cu bucurie. Într-un final e totul ok. Eu cred că vă găsiți răspunsurile imediat. Imediat, adică e o chestie de asta, se dărâmă ceva, dar imediat se ridică fecioara și înțelege, bă, lasă că mai bine că s-a întâmplat așa, pentru că, uite, s-a dărâmat căsnicia, de exemplu, sau s-a dărâmat relația asta, s-a rupt relația asta din senin și uite cât de bine sunt acum, pentru că oricum nu eram fericită și nu aveam curaj sau să vorbesc despre treaba asta, da? Pentru că se mai întâmplă câteodată să mai fim împinși și de la spate, asta e. Și cu barza aici, clar, o mișcare, o schimbare vine către tine și vine cu bucurie. Deci, fecioară, în septembrie, orice s-ar întâmpla, dacă vine ceva pe repede înainte, atât pe finanțe cât și pe partea asta de relație, gândește că o dai din bine în mai bine. Chiar dacă la început posibil să fie o chestie de asta deranjantă, să fie o chestie de asta de panică, haos, da? Să vedem pe partea de sănătate. Pe partea de sănătate, justiția, deci e vorba de echilibru aici. Ceva se exagerează, poate se exagerează cu nopțile pierdute, poate cu fumat, posibil să aveți de-a face și cineva din zodia balanță să vă dea stres mult prea mare, da? Poate e o chestie și de asta de vă roade ceva pe partea asta de vă simțiți vinovați, da? E o chestie de asta unde pur și simplu vă simțiți vinovați și cumva sunteți stresați, poate ați greșit cu ceva cuiva. Și cumva stresul ăsta nu vă face bine pe partea de sănătate, vă roade în continuu, psihic cât și fizic, în orice caz se vorbește de un echilibru și fă lucrurile corecte pe partea asta de sănătate, nu exagera, de exemplu tu exagerezi cu alcoolul, nu te aștepta ca să fie ok pe partea de ficat, că ar fi absurd, dacă exagerezi cu fumatul, nu te aștepta ca tu să respiri ca un nou născut, că nu o să fie treaba asta, da? Adică sunt lucruri de astea unde pur și simplu tu trebuie să le realizezi, că o exagerare te aduce într-o defecțiune la motor în prezent. Și stresul sau diagnostice care nu mai pot fi decât controlate sub altă formă. Partea de intestine, da? Intestine, colon, partea aceasta de digestie, să spun așa, aveți grijă și bineînțeles anumite, nu știu, pot fi anumite simptome repetitive, unde voi le-ați ignorat și de data aceasta nu mai merge șmecheria, nu mai ignorați nimic, că nu se mai poate face nimic. Adică e la modul, trebuie cumva să reparați. Posibil să vină din senin și anumite dureri, să vină anumite dureri de ligamente, să vină dureri de cap, de dinți, da? Există o situație de asta, dar justiția aici vorbește despre după faptă și răsplată. Dacă ți-ai bătut joc de sănătatea ta, culegi roadele. Pare rău să vă spun fecioarelor treaba asta. De pentacole, bun, oportunități noi, oferte noi pe partea asta de bani, poate și legătură cu instituțiile de stat, avem un rege de spade, geme în balanță vărsător, poate cineva te ajută în legătură cu anumite proiecte de viitor în ceea ce privește, nu știu, venitul tău, banii tăi, începuturi noi de relație și așa mai departe. Asul ăsta de pentacole vorbește despre lucruri pe care le simți, le vezi, le auzi, da, sunt materiale, sunt fizice, le vezi. Și regele ăsta de pentacole poate fi anumite instituții care îți oferă un alt job, da? Pentru că am zis, turnul ăsta poate să dărâme ceva într-o parte, dar poate construi în altă parte. Asul ăsta de pentacole, de asemenea, cu regele acesta de spade, mai poate însemna și un proces câștigat, de asemenea. Da? Și o chestie de asta, unde pur și simplu asul ăsta de pentacole în luna lui septembrie vă aduce în oportunități noi, începuturi noi, stabile, nu orice. Și încă un mesaj. Și cu pajul de cupe. Cu siguranță vor fi lucruri mult mai bune pentru voi. Fecioarelor, în luna septembrie, dacă se dărâmă ceva, că o fi pe parte de relație, că o fi pe parte de finanțe, fiți foarte atenți că o dați foarte, foarte bine. Adică ce vă creează vouă disconfort azi, e succesul de mâine, fecioarelor. Deci cumva nu trebuie să vă, nu știu, trebuie să vedeți binele din partea aia haotică, rea, care se întâmplă atunci în momentul ăla. Pentru că tu poate pe moment nu vezi care e scopul, care e rostul, ce s-a întâmplat, că m-a luat din senin, nu înțeleg care e treaba. Ei, din senin, din nesenin, se pare că te ridici ușor, ușor, pentru că Universul, Dumnezeu, da, are alte planuri cu tine.
Deodată așa se schimbă totul. E de bine să zic eu, doar că pe partea de sănătate grijă mare.